reprize, atunci scorul a fost 2-2, o pasă, o minge de urmărire pentru Higuain, greșește Mascherano, Higuain, gol! Del Madrid, gol! Gonzalo Higuain nu mai ratează acum argentinianul și îl învinge pe Víctor Valdés după o eroare imensă a lui El Jefecito Javier Mascherano. Ce pas a dat Pepe aici, o eroare incredibilă lui Mascherano și Higuain o aduce în avantaj pe Real Madrid în această dublă de vizi în Supercupa Spaniei. Higuain, omul începutului de sezon pentru Real Madrid, marchează pentru 1-0 și în acest moment Real Madrid este în avantaj la general. Greșeală mare a lui Mascherano, cum spuneai și tu. Contraatac, Khedira către Ronaldo, lângă el, Piqué fură mingea, Ronaldo, preluare la marginea creului Ronaldo, să-l vedem continuând, Ronaldo, gol! Cristiano Ronaldo, super faza lui Super Cristiano Ronaldo, 2-0 pentru Real Madrid după 19 minute. Uluitor modul în care Ronaldo i-a furat mingea lui Gerard Piqué și și-a păstrat sângele rece să finalizeze în fața lui Víctor Valdés. Ronaldo devine al doilea jucător din istoria Realului care marchează în 5 clasicos diferite după Ivan Zamorano. Ronaldo este la a 8-a reușită în 15 dueluri contra Barcelona din postura de jucător al Realului. Valdés atinge mingea, însă nu o poate opri din drumul spre gol. 2-0 pentru Real Madrid. Și din acest moment Barcelona are nevoie de 2 goluri pentru a câștiga Supercupa Spaniei. Asta dacă Realul nu ar mai reuși să marcheze, pentru că câteva momente Messi șutează, Lionel Messi inventează un șut senzațional de la peste 25 de metri. Iker Casillas nu poate interveni și Barcelona, în inferioritate numerică, reduce din diferență. Formidabil șutul lui Lionel Messi, când nu pătrunde în careu, când nu șutează de la marginea acesteia din acțiune, când nu pasează incredibil pentru unul dintre colegii săi, iată, este capabil să îmi scrie